seară vreau să petrecem câteva momente în Ioan capitolul 15 și să medităm la o porțiune din acest text înainte ca să mergem înaintea Domnului în rugăciune, în părtășia noastră frățească și în părtășia noastră la masa Domnului. Permiteți-mi să citesc textul din care la care vom medita în această seară, Ioan capitolul 15, de la versetul 18 la versetul 27. Dacă lumea vă urăște, să știți că pe mine m-a urât înaintea voastră. Dacă ați fi din lume, lumea ar iubi ce este al ei. Dar lumea vă urăște pentru că voi nu sunteți din lume, ci eu v-am ales din lume. Aduceți-vă aminte de vorba care v-am spus-o. Un sclav nu este mai mare decât stăpânul lui. Dacă pe mine m-au persecutat, vă vor persecuta și pe voi. Dacă au păzit cuvântul meu, îl vor păzi și pe al vostru. Dar vă vor face toate aceste lucruri din pricina numelui meu. Pentru că ei nu-l cunosc pe cel ce m-a trimis. Dacă n-aș fi venit și nu le-aș fi vorbit, n-ar avea păcat. Dar acum n-au nicio scuză pentru păcatul lor. Cine mă urăște pe mine, îl urăște și pe tatăl meu. Dacă n-aș fi făcut între ei lucrări pe care nimeni altul nu le-a făcut, n-ar avea păcat. Dar acum au văzut și m-au urât și pe mine și pe tatăl meu. Însă aceasta s-a întâmplat ca să se împlinească cuvântul care este scris în legea lor. M-a urât fără motiv. Când va veni apărătorul pe care vi voi trimite de la Tatăl, adică Duhul adevărului, care iese de la Tatăl, El va depune mărturie despre mine. De asemenea, și voi veți depune mărturie pentru că ați fost cu mine de la început. Amin. Haideți să mergem înaintea Domnului în rugăciune și să cerem binecuvântare peste cuvântul Lui în această seară. Doamne, îți mulțumim pentru cuvântul Tău care ne este revelat în Sfintele Scripturi. Îți mulțumim, Doamne, pentru Domnul nostru Iisus Hristos, pentru jertfa Lui nespus de prețioasă, pentru jertfa prin care am fost răscumpărați. Îți mulțumim, Doamne, pentru tot ceea ce Domnul Iisus Hristos a lăsat în Sfintele Scripturi pentru noi, pentru ucenicii Lui. Îți mulțumim, Doamne, că El ne-a pregătit pentru tot ceea ce urma ca să vină peste ucenicii Lui și peste biserica Sa. Îți mulțumim, Doamne, că El ne-a spus toate aceste lucruri pentru ca bucuria noastră să fie deplină. Ajută-ne ca să vedem aceste adevăruri, ajută-ne ca ele să fie întipărite în mințile noastre, în inimile noastre, ajută-ne ca să ne bucurăm cu adevărat în toate binecuvântările Tale, dar și în suferințele care le îngădui peste viața noastră. Îți mulțumim pentru tot ceea ce ești, te binecuvântăm, te proslăvim și cerem binecuvântarea Ta și pentru timpul nostru în această seară când ne apropiem de cuvânt. Vorbește-ne din cuvântul Tău. Vorbește-ne prin Duhul Tău cel Sfânt. Amin. Este interesant, într-un text care are ca și teza declarată să fie despre și pentru bucuria noastră deplină, să se acorde așa de mult timp și așa de mult spațiu să se vorbească despre suferință și persecuție. Dacă ai vrea ca să induci o stare de bucurie cuiva, dacă ai vrea ca să îl faci pe cineva să aibă o bucurie deplină, probabil că nu ai vrea să petreci foarte mult timp să îi explici cât de mult va avea de suferit din cauza ta. Cât de mult va fi persecutat din cauza relației care o întreține cu tine. Probabil că ai vrea să-i amintești doar de lucrurile frumoase. Probabil că ai vrea să-i amintești doar de momentele frumoase și de clipele frumoase. Și totuși în acest text în care ne aflăm, în care Domnul Iisus vrea să-și pregătească ucenicii, vrea ca să-i înarmeze ca ei să aibă o bucurie deplină, avem foarte multă discuție despre suferință. Foarte multă atenție dată la această temă a suferinței, a persecuției, a urei care urmează să vină față de ucenici din partea lumii. De fapt, ceea ce avem în acest text nu este altceva decât persecuția, suferința și ura lumii garantată pentru creștini. În mijlocul acestui discurs, cu scopul de a ne da bucurie, cu scopul de a ne ajuta să ne găsim deplina bucurie în Hristos,
avem această garanție. Lumea vă va urî. Lumea vă va persecuta și veți suferi din pricina numelui meu. Ce chemare la evangelizare extraordinară. Cum ar suna o asemenea chemare la sfârșitul unei evangelizări pe stadion? Toți cei care vor să fie persecutați, toți cei care vor ca să fie urâți de această lume, toți cei care vor ca să sufere, să vină în față. Hristos vă așteaptă. Și această chemare, într-un fel, ar fi eretică, metoda este greșită, dar cu atât mai mult, ceea ce se spune ar șoca. Cum adică? Nu ne chem la o viață mai frumoasă? Nu ne chem la binecuvântări? Nu ne chem la rezolvarea tuturor problemelor? Ne chem la suferință? Domnul Iisus Hristos este cât se poate de onest și de franc despre chemarea care s-a făcut ucenicilor săi. Cum ar fi ca la servici să fii ales, să fii promovat, să ți se spună că din toată echipa mare, din toți cei care lucră acolo în întreprinderea aceea, tu ai fost selectat ca unul dintr-o mână de oameni să fiți promovați, să fiți pe prim rang, să aveți o funcție specială. Să fiți la mâna dreaptă a șefului. Și după aia să se enumere toate beneficiile acestei funcții. Toată lumea te va urâ, vei fi persecutat, vei avea de suferit și, apropo, nu plătește absolut nimic. Deci, măi, ce fel de promovare e asta? Ce fel de alegere specială e asta? La ce anume am fost selecționat? Nu, mersi! În acest context al bucuriei noastre și a bucuriei ucenicilor de plină, Domnul Iisus Hristos devotează o porțiune semnificativă să discute despre suferințele care urmează să vină asupra lor. Ura lumii, persecuția din partea lumii este garantată pentru ucenici. Cuvântul dacă din această primă frază nu ne arată potențialitatea suferinței, ci ne arată motivul suferinței. Dacă lumea, nu dacă lumea ne va urâ, nu dacă lumea vă va urâ, da? Dacă lumea vă urăște, lumea deja vă urăște, lumea deja este împotriva voastră. Suferințele acestea, la un nivel oarecare, au început. Singurul motiv pentru care ucenicii nu simțeau toată povoarea acestei ure, toată povoarea acestei persecuții, este că Mântuitorul încă era cu ei. Dar el urma să plece. În scurt timp, urma să săvârșească actul pentru care a venit și urma ca să se urce pe cruce, urma să fie îngropat, să învie și după aia să fie ridicat înapoi la Tatăl și ei să fie trimiși în lume ca și oile trimise în mijlocul lupilor. Acest dacă nu ne arată că s-ar putea sau nu s-ar putea să sufere. Ne arată realitatea că suferința este garantată și începe să explice de ce. Domnul Iisus spune, dacă lumea acum vă urăște și ei sesizau asta, vedeau că sunt urâți, vedeau că fariseii nu-i suportau, vedeau că poporul deseori nu-l suporta pe Domnul Iisus Hristos și pe ucenicii lui. Dacă lumea vă urăște, să știți că pe mine m-a urât înaintea voastră. A doua parte a versetului 18 începe și explică această ură și această persecuție. Domnul Iisus spune că ei trebuie să știe că în primul rând pe Hristos l-a urât mai dinainte. Ura omului față de Domnul Iisus Hristos și ura omului față de Dumnezeu este premergătoare cu mult înaintea ucenicilor. Este premergătoare, de fapt, cu mult înaintea Domnului Iisus Hristos ca și persoană întrupată. Omul din momentul în care părinții noștri străvechi ne-au aruncat în păcat, este în dușmănie cu Dumnezeu. Îl urăște pe Dumnezeu și caută să se despartă mai mult, dacă ar fi posibil, să fugă de fața lui Dumnezeu. Și în momentul în care Dumnezeul veșnic s-a întrupat în persoana Domnului Iisus Hristos și a umblat printre oameni, oamenii n-au făcut altceva decât ceea ce au făcut de la începutul timpului. Și și-au manifestat dezgustul și ura față de Dumnezeul care i-a creat. Domnul Iisus Hristos
le aduce aminte și le spune că ei trebuie să țină cont de aceasta. Dacă se întreabă vreodată, în orice moment, de ce ne urăște lumea pe noi? Primul lucru care Domnul Iisus Hristos vrea să ne aducă în mintea noastră este: pe mine m-a urât înaintea voastră. Nu vă mirați că lumea vă hulește, nu vă mirați că lumea își bate joc de voi, nu vă mirați că lumea face glume pe seama voastră. Pe mine, spune Domnul Iisus Hristos, m-au batjocorit înaintea voastră. De mine se râdeau în timp ce mă duceau spre Golgota. De mine se râdeau în timp ce puneau o coroană de spini pe capul meu. Nu vă mirați că râd de voi acum. De el au râs mai dinainte. În al doilea rând, Domnul Iisus Hristos le spune că lumea iubește ce este din ea. Lumea iubește ce este a ei. Iar în al treilea rând, sunt trei aspecte în argumentul Domnului Iisus Hristos prin care vrea să le explice această persecuție, această atitudine a lumii. În al treilea rând, le explică că ucenicii nu sunt din lume. Trei premize, da? Sau trei aspecte care Domnul Iisus Hristos le clădește. Hristos a fost urât mai dinainte, lumea iubește ce este a ei, ucenicii nu sunt din lume. Concluzia? De aceea, lumea vă urăște. Pentru că tot ceea ce nu este din lume și tot ceea ce vine din Hristos și tot ceea ce este din Dumnezeu este în dușmănie cu Dumnezeu, cu lumea. Dumnezeul etern și creația Lui, la ora actuală, sunt în dușmănie. Și singura soluție pentru această dușmănie este Fiul Domnului nostru Iisus Hristos. Iar cei care nu sunt răscumpărați de Fiul, cei care nu sunt aleși de Fiul, urăsc pe Fiul și urăsc pe cei care sunt al Fiului. Domnul Iisus ne arată că ucenicii nu sunt din lume, că noi nu suntem din această lume, de aceea această lume, în mod inevitabil, ne va urâ. Altfel spus, dacă noi trăim viața noastră de ucenici, dacă noi suntem ucenici de succes, dacă noi suntem cu adevărat ucenicii Domnului Iisus Hristos, rezultatul nu este că lumea ne va iubi. Rezultatul nu este că vom fi populari. Rezultatul nu este că toată lumea ne va ridica în slăv. Dacă ne îndeplinim misiunea în mod corect, dacă predicăm cum trebuie, dacă trăim cum trebuie, dacă evangelizăm cum trebuie, lumea aceasta se va întoarce împotriva noastră. Motivul pentru care lumea în care trăim a suportat și încă suportă așa de bine, așa zis, creștinismul care există în preajma ei, este că nu este foarte creștin. Nu au foarte mult de urât. Un pic nu mai ridică capul creștinii și încearcă să enunțe niște valori cu adevărat creștine și începe lumea și ne dă peste bot. Președintele Iohannis, mare creștin, nu? El vrea toleranță și nu vrea să redefinească în Constituția României ceea ce Dumnezeu a definit din momentul creației. Căsătoria este între un bărbat și o femeie. El nu vrea să redefinească ce a fost deja definit. Să lăsăm așa, să fim toleranți. E bine cum e în Constituție, ambigu. De ce trebuie? Și nu ne putem toți iubi. Și cum creștinii un pic își ridică capul și spune: avem și noi o părere, știi, Biblia noastră, cuvântul ăsta care neamul nostru românesc pretinde că l-a primit de la Dumnezeu, spune ceva despre căsătorie. Oh, voi sunteți înapoiați. Voi sunteți din aia fixiși. Voi nu sunteți pentru dragoste. Atunci când creștinismul este cu adevărat creștin, el este în mod obligatoriu, în mod automat, repulsiv pentru lumea din jur. Atunci când creștinismul este îmbrățișat de societate, de cultura din jur, de obicei, de cele mai multe ori, este pentru că acel creștinism și-a aruncat, și-a abandonat toate valorile cu adevărat creștine. Și-a rămas cu niște principii morale, niște lozinci. A pierdut tot ceea ce este esență. A pierdut esența crucii și a rămas doar cu forma ei. A rămas cu programe de biserică, a rămas cu liturghii, a rămas cu activități și a pierdut jertfa Domnului nostru Iisus Hristos. Evanghelia și puterea Duhului Sfânt, care transformă vieți și încapacitează pe creștini să trăiască o viață radicală pentru Dumnezeu.
O viață care nu va fi apreciată de cei din jurul nostru. O viață care va fi persecutată de cei care privesc la ea. De ce? De ce ucenicii nu fac parte din lume? Cum au ajuns ei ca să nu facă parte din lume? Prin ce mecanism? Este lumea și sunt ucenicii Domnului Iisus Hristos. Și Domnul Iisus explică acest fenomen. Lumea vă urăște pentru că nu faceți parte din ea. Pentru că eu v-am ales din lume. Factorul decisiv. Transformarea care se întâmplă nu este pentru că noi ne trezim într-o zi și spunem acum eu nu mai vreau să fac parte din lume. Factorul decisiv este că Domnul Iisus Hristos ne-a ales afară din lume. Ne-a smuls din această lume. Ne-a smuls din această mocirlă. A plonjat pe fundul oceanului și ne-a salvat din moartea în care ne aflam. Și ne-a adus la viață și ne-a pus să fim separați de lume pentru El. Și de aceea, pentru că nu mai facem parte din lume, pentru că nu mai suntem ai lumii, pentru că nu mai ascultăm de ea, pentru că nu mai datorăm ei nimic, lumea nu ne poate suporta. Și lumea nu a putut suporta pe ucenicii Domnului Iisus Hristos. În al treilea rând, textul nostru ne arată privilegiul care îl avem ca să suferim. Acest privilegiu al suferinței este dreptul fiecărui ucenic adevărat. Fiecare dintre dumneavoastră cu mine în frunte, dacă suntem ucenicii Domnului Iisus Hristos, avem acest privilegiu de a suferi datorită Domnului nostru Iisus Hristos. Asta este chemarea Domnului Iisus Hristos. Hristos ne cheamă să suferim împreună cu El. Hristos nu ne cheamă să suferim în locul Lui. Este foarte interesant felul în care Domnul Iisus Hristos menționează acest aspect. El spune în felul următor. Aduceți-vă aminte de vorba pe care v-am spus-o. Un sclav nu este mai mare decât stăpânul lui. Acum, în mod normal, când ne gândim la asta, un sclav nu este mai mare decât stăpânul lui. Un angajat nu e mai mare decât șeful lui. Cine te gândești că ar trebui să aibă mai multe beneficii în acea relație? Sclavul sau stăpânul? Angajatul sau șeful? Adică dacă cineva ar trebui să sufere, cine ar trebui să fie? Sclavul sau stăpânul? Pe sclavul, de aia stăpânii au sclavi. De aia angajatorii au angajați. Când este ceva care ei nu vor să facă, să trimită pe angajat. Măi, uite, trebuie curățat gunoiul ăia de acolo. Du-te tu și fă. Păi șeful e ce nu știu. Pentru că eu șef și tu ești angajat, de aia te-am plătit, nu? Sclavul de obicei are partea inferioară, da? Și proprietarul are partea superioară. Interesant este că în acest exemplu, când vine vorba despre suferință, când vine vorba despre persecuția lumii, se folosește exact această imagine ca să ni se arate ce privilegiați suntem noi. Stăpânul nostru nu ne-a căutat pe noi să suferim pentru El, ci El a suferit pentru noi. El a luat suferința care era demnă pentru noi, care era meritată de noi și a suferit-o El în locul nostru. Toată suferința, toate păcatele plătite. Iar acum ne face privilegiu și ne invită. Veniți și suferiți, nu în locul meu, veniți și suferiți împreună cu mine. Hristos nu te cheamă ca tu să suferi, ca El să nu suferi. El te cheamă ca să fii părtaș la suferințele Lui. Să guști un pic. Infirm de puțin. Minuscul de puțin. Din ce a gustat El pentru tine. Din ce a înghițit El pentru tine. Tot amarul păcatului acestei lumi l-a înghițit Domnul Iisus Hristos. Toată suferința, toată mânia lui Dumnezeu față de tine. Și acum îți face privilegiu ca să guști și să-ți amintești din puțin ce experimentezi tu și cu El. Să-ți aduci aminte de multul care l-a făcut El. De muntele de păcat care l-a îngropat El pentru tine. Prin sângele Lui. Asta este privilegiul suferinței noastre împreună cu Hristos. De fiecare dată când trecem prin suferință în această lume, de fiecare dată când suntem persecutați, de fiecare dată când avem de suferit în trup, de fiecare dată când simțim disprețul lumii, de fiecare dată când simțim suferința în această lume din pricina Domnului nostru Iisus Hristos, este un privilegiu. Suntem privilegiați ca să avem parte împreună cu Stăpânul nostru.
Noi suntem sclavi, suntem robi. Și El ne face parte din bucuriile Lui, de toate. Inclusiv din bucuria suferinței. Inclusiv din a gusta puțin din ceea ce El a simțit pentru noi. 4. Domnul Iisus ne arată în mod deosebit, pentru copiii Lui, pentru ucenicii Lui, cum arată această suferință. Orice suferință, până la urmă, este dificilă. Dar există o suferință specifică de care au parte copiii Lui Dumnezeu. De care au parte cei care sunt ucenicii Lui Dumnezeu. Această suferință, ne arată Domnul Iisus Hristos, se prezintă în două forme. Prima este persecuția din partea lumii. Și a doua este respingerea cuvântului, respingerea Evangheliei propovăduite de ucenicii Lui. Domnul Iisus spune, dacă pe mine m-au persecutat, vă vor persecuta și pe voi. Persecuția lumii față de credincioși este o realitate istorică din vremea Domnului Iisus Hristos și până astăzi. Și persecuția față de biserica Lui nu este cu nimic mai puțină, mai inferioară decât persecuția față de Hristos din vremea Lui. Astăzi mor mai mulți martiri pe planeta noastră decât oricând altcândva în istoria creștinismului. Astăzi mai mulți oameni își predau viața pentru credința lor în Domnul Iisus Hristos decât oricând. Și noi stăm într-o biserică cu aer condiționat, care îl tot stingem când ne deranjează, când nu suntem obișnuiți cu el, pe scaune confortabile și spunem, ce persecuții, frate! Ce persecuții! Astăzi martirajul este mai real decât a fost oricând. Astăzi oameni plătesc prețul suprem pentru credința lor. Iar noi stăm nepăsători. Sau suntem gata să dăm în cap la nu știu cine, că nu știu ce glumă proastă a făcut despre calvinism. Erezia în calvinism se numește creștinism. Sau invers, cum e. Da? Cum își permite el? Cum își permite ăsta să spună despre noi că noi suntem nu știu cum? Asta nu e persecuție. Sunt oameni decapitați pentru credința lor. Sunt oameni aruncați în pușcărie. Sunt oameni a cărui familii sunt împușcate. Lumea aceasta, Satana a fost dispus întotdeauna să pretindă prețul suprem de la cei care pretind că sunt credincioși în Domnul Iisus Hristos. Persecuția este una dintre felurile de suferință specifice care este cerută de la fiecare credincios. Fiecare felul lui va fi persecutat. Fiecare felul lui va simți ura acestei lumi. Poate de la colegii de la servici, poate de la colegii de la școală, poate de la neamuri, poate de la cunoscuți. Persecuția acestei lumi va fi o realitate. Al doilea aspect este respingerea cuvântului. Respingerea cuvântului. Dacă au păzit cuvântul meu, mă întrebare, păzeau cuvântul Domnului Iisus Hristos? Cei care auzeau cuvântul Lui? Nu păzeau. Da? Domnul Iisus Hristos vrea să le arate prin această frază că în mare parte cei care vor fi confruntați cu Evanghelia, cei care vor auzi vestirea Evangheliei din partea ucenicilor, nu vor păzi acel cuvânt. Vor respinge acel cuvânt. Și reacția lor nu va fi una nu doar așa, știi, tu ai opinia ta, eu am opinia mea. Ci va fi una de persecuție. Va fi una vehementă împotriva Evangheliei. În California, la ora actuală, se merge înainte cu o lege care vrea să clasifice Biblia, pentru că are anumite afirmații extrem de concrete despre homosexualitate și alte subiecte de genul, în termenii justiției americane ca și hate speech. Vorbă de ură. Dar asta este o crimă. Cum ar fi nazismul. Dacă eu vin și spun, evreii trebuie să moară, da? Pentru cei din California, asta este egal cu a spune că ești creștin. Dacă tu crezi în Biblie, dacă tu crezi în Domnul Iisus Hristos, dacă tu crezi că căsătoria este între un bărbat și o femeie, tu ești la fel ca și un ucigaș. Dacă această lege va fi adoptată, Biblia va deveni o carte ilegală. În cea mai liberă țară de pe fața pământului să discută asemenea chestii. Acum 50 de ani.
Acum 100 de ani, în Statele Unite, cei care fac legile ar fi fost oripilați. Ar fi picat de pe scaun. Dacă cineva ar fi spus, uite, am o propunere de legislație, hai să facem Biblia ilegală. Să mă, ești nebun? Noi suntem o țară creștină. Așa spune imnul nostru, așa spun tot. Noi suntem o țară creștină. O națiune sub autoritatea lui Dumnezeu. Proclamă sau proclama. Când eu eram mic, eram în clasă de primare, se spunea The Pledge of Allegiance. Da? Se spunea, se recita legământul către patrie. Și în legământul acesta se afirma că suntem o singură națiune sub autoritatea lui Dumnezeu. Și acum, în Statele Unite Americii, se declară Biblia ca și fiind ilegală. Creștinul nu este departe de persecuție oriunde ar fi el. Oriunde ar fi el. În istoria noastră, în România, nu trebuie să mergem foarte departe în trecut ca să ne batem de persecuție și nu va trebui să mai așteptăm foarte mult să ne batem de ea din nou. Persecuția din partea lumii și respingerea cuvântului lui Dumnezeu sunt suferințele la care ne invită Domnul Iisus Hristos și de care ne promite că vom avea parte. Foarte mulți creștini nu au parte de aceste suferințe, de respingerea cuvântului, că nu predică cuvântul. Nu vestesc cuvântul. N-ai cum suferi din pricina cuvântului și din pricina respingerii cuvântului dacă nu îl predici. Sau dacă predici o evanghelie foarte amestecată, foarte light, foarte ușoară. Dar dacă predici cu adevărat Evanghelia Domnului Iisus Hristos, persecuția lumii este aproape. Domnul Iisus ne arată care este motivul acestei persecuții și acestei respingeri a Evangheliei din partea lumii, din partea celor cu care ne vom întâlni. Și ne arată două motive principale. Primul motiv este, spune Domnul Iisus, din pricina numelui lui Hristos. Iar al doilea este pentru că nu cunosc pe Dumnezeu. Nu cunosc pe Dumnezeu. Astăzi este foarte ușor. Chiar am auzit o predică care pe mine m-a oripilat de la un om care îl respect de altfel foarte mult despre faptul că până la urmă noi cam toți credem același lucru. Și ortodoxi și catolici și toți credem în Domnul Iisus. Toți credem în Mântuitor, toți credem în Dumnezeu. Nu este chiar așa. De exemplu, în ziua de astăzi poți să vorbești despre Dumnezeu cât vrei. Mai ales în vest și în America, despre Dumnezeu poți vorbi cât vrei. Că crezi în Dumnezeu, că-L iubești pe Dumnezeu, Dumnezeu să te binecuvinteze. În America, dacă vorbești despre Dumnezeu, la general, n-are nimeni treaba ta. Pentru că și musulmanii au un Dumnezeu, pentru că și evreii au Dumnezeu. Pentru că toți au un Dumnezeu, de oarecare, da? În afară de ateii și de agnostici, care au și ei un Dumnezeu, doar că nu-l cunosc. Dar în momentul în care începi ca să vorbești cu precizie de Domnul Iisus Hristos, lucrurile se schimbă. Cei care sunt militanți pentru toleranță nu mai te tolerează. În România, lucrurile sunt un pic mai nuanțate, pentru că totuși suntem o națiune creștină. Nu de la cine a adus creștinul? Sfântul Andrei sau cine a adus în România, da? Așa spune folclorul. Și poți vorbi și despre Domnul Iisus în termen general. A, eu iubesc pe Domnul Iisus, eu cred în Domnul Iisus, eu mă duc de Paște la biserică, tu te duci de Paște la biserică și tu te duci de Paște la biserică, dar ești un bun creștin român. În momentul în care începi să vorbești în mod nuanțat, în mod clar, direct, despre Domnul Iisus, despre identitatea Lui, despre jertfa Lui de ispășire, despre felul în care această jertfă e aplicată unui om și felul în care nu e aplicată. Reacțiile încep să fie diferite, nu-i așa? O, stai un pic, tu ești din ăla fixist, sectant, ciudat. V-ați întrebat vreodată de ce cultele principale din România se bucură de așa de multă acceptare în ziua de astăzi? Acceptare de care nu s-au bucurat din partea lumii ortodoxe, din partea lumii românești, niciodată. Este oare că cultura noastră a devenit mai creștină?
Este oare că România acum este mai evanghelică? Sau este posibil că evanghelicii sunt mai puțin evanghelici? Este posibil că predicarea este mai puțin plină de Hristos? Precizia teologică nu există. Nu mă credeți? Am sus, și vi-l împrumut, dar numai așa stau lângă voi să-l citiți, că este un document istoric. Am sus prima mărturisire de credință a cultului baptist din România. Atâta precizie, atâta claritate în ceea ce se exprimă acolo. Și comparați cu ceea ce există în cultul baptist de astăzi. Știți ce s-a întâmplat dintre 1923, da, când avem acest prim document oficial, și 2018? Lucrurile n-au devenit mai clare, Evanghelia n-a fost predicată cu mai multă precizie, deși avem mai multe facultăți de teologie, de avem mai mulți doctori docenți. Bunicul meu și străbunicul meu predicau pe Hristos cu mai multă precizie și claritate și curaj decât toți doctoranții de astăzi. Știi, hai să ajungem la un numitor comun. Hai să ne împăcăm cu toți. Bunicul n-ar fi zis așa ceva. Bunicul ar fi stat jos cu un ortodox și ar fi spus, uite de ce eu mă duc în cer și tu dacă rămâi în credința ta, nu o să-L vezi pe Dumnezeu. Și astăzi vrem să ne împăcăm pe toți, că toți credem într-un Dumnezeu. Și toți îl iubim pe Domnul Iisus Hristos în modul generic. Este absurd. Numele Domnului Iisus Hristos va provoca întotdeauna, atunci când Domnul Iisus Hristos este vestit, cu adevărat cum este El. Cu adevărat cum este El. Stai de vorbă cu un mormon, cu martorul lui Iehova și spune-le că tu îl iubești pe Domnul Iisus. Nici o problemă. Explică-le cine crezi tu că este Domnul Iisus. Și vezi ce se întâmplă. Atunci când vorbești cu claritate și cu precizie despre Domnul Iisus Hristos și îl prezinți așa cum îl prezintă Scriptura, reacțiile întotdeauna din partea lumii și chiar din partea lumii religioase este adversă. Al doilea rând, Domnul Iisus ne spune că oamenii aceștia reacționează așa de advers când se vorbește despre Domnul Iisus Hristos, când se provăduiește numele Lui, pentru că acești oameni, și țineți cont, Domnul Iisus adresează în primul rând aici la poporul Israel, la poporul ales al lui Dumnezeu, la cei care trebuia să poarte numele lui Dumnezeu. Cu cât mai grav este asta decât noi românii care ne considerăm români din moș strămoș. Și el spune despre acest popor care mergea în mod perpetu la templu, care făcea sacrificii peste sacrificii, că ei nu îl cunosc pe Dumnezeu. Nu îl cunosc pe Dumnezeu. N-au o relație cu El. Nu știu adevărată lui identitate. Oamenii aceștia care aveau legea și prorocii, oamenii aceștia care aveau toate ritualurile, nu-L cunosc pe Dumnezeu. Și similar este cu viața, cultura, societatea în care ne aflăm noi astăzi. Religie de plin. Ritualuri câte vrei. Hristos mai puțin. Domnul Iisus ne arată, în al șaselea rând, că atunci când există un har special, un har precum a avut poporul Israel, un har precum au avut cei care au stat sub predicarea și sub revelația care a venit prin ucenici, un har precum avem și noi până la urmă, cei care ne aflăm aici în această seară și cei care ne aflăm în România, într-o țară unde Biblia totuși se află în libertate, este la orice colț de stradă, Domnul Iisus Hristos ne arată acest principiu. Acolo unde există un har special, acolo există consecințe deosebite pentru refuzarea acelui har. Domnul Iisus spune, dacă n-aș fi venit și nu le-aș fi vorbit, n-ar avea păcat, dar acum n-au nicio scuză pentru păcatul lor. Dacă n-aș fi făcut, versetul 24, între ei lucrări pe care nimeni altul nu le-a făcut, n-ar avea păcat. Domnul Iisus spune, există o condamnare specială care cade deasupra poporului Israel. Pentru că ei, în mod deosebit, au avut parte de revelația trupească a Domnului Iisus Hristos. Cuvântul veșnic s-a întrupat și a umblat printre ei, plin de har, plin de putere. Slava lui Dumnezeu a fost în mod fizic în mijlocul lor. Au auzit Evanghelia provăduită, au văzut cele mai spectaculoase minuni.
Și totuși l-a urât pe Hristos și a urât pe Dumnezeu. Un har special atrage o pedeapsă, o consecință specială. Și lucrul acesta este la fel de adevărat astăzi cum a fost atunci. Noi care stăm sub predicarea Cuvântului Dumnezeu în mod constant, noi care avem Scriptura în bibliotecile noastre, în mașinile noastre, noi, poporul român, care avem biserici la fiecare colț. Păi frate, dacă nu se predică Evanghelia, nu se predică, dar măcar poți să intri și să citești o Biblie. Cu siguranță au o Biblie acolo. Noi care avem atâta har din partea lui Dumnezeu, atâta belșug duhovnicesc din partea lui Dumnezeu, suntem sub o condamnare cu atât mai aspră dacă ne întoarcem spatele la Dumnezeu. Vorbeam cu câteva luni în urmă cu un prieten foarte bun de-al meu, un tânăr care mi este foarte drag, și el încerca să mă convingă că Dumnezeu nu-i fair, nu-i corect, pentru că nu a revelat lucrurile suficient de clar. Măi, argumentul ăsta merge pentru cei din Africa, dar nu merge pentru tine. L-aș putea înghiți de la unul care e în Congo. Dar tu stai la masă cu un păstor baptist reformat și spui că Dumnezeu nu ți-a revelat destul de clar. Este absurd. Niciun român nu va avea, până la urmă, un argument de genul care îl poate face. Nu că ar fi un argument în fața lui Dumnezeu. Cei care au legea și nu se încred în Domnul Iisus Hristos vor pieri sub lege. Și cei care nu au legea vor pieri fără lege. Nu există altă categorie de oameni. Noi românii, care avem atâta binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Și social vorbind. Știți că eu sunt în mare parte împotriva tamtamului acesta cu sărbătorile. Dar sărbătorile acestea, inventate de oameni, neporuncite de Scriptură, pentru cei de afară totuși sunt un har. Nu? Atâtea sezoane în care le se aduce aminte, hei, există un Dumnezeu. Mă, pentru ce ai colorat ouăle alea? Păi Paștele. Păi ce înseamnă Paștele, omule? Păi știi, Paștele are ceva de a face cu Dumnezeu și cu Domnul Iisus. Ce are de a face cu Domnul Iisus? E un har. Un har care până la urmă va fi spre condamnarea lor. Va fi o dovadă. Nu? Ți imaginați românul care stă la judecată. Doamne, dar eu n-am știut. Auzi, câte ouă roșii ai mâncat la viața ta? Mii și mii. Cât miel ai păpat? Cu mujdei? Cu cum știe bunica ta să-l facă? Kilograme. Și nu știi? Ai mâncat miel și ouă roșii și nu știi despre mielul divin a cui sânge a curs și conform legendei din Rusia a curs pe niște ouă lăsate la cruce și de-aia ouăle-s roșii. Știați asta? Românul nu are nicio scuză. Românul stă sub o condamnare cu atât mai mare. Pentru că are parte din atâtea binecuvântări din partea lui Dumnezeu. Are cuvântul, are biserici, are libertate și totuși nu-L cunoaște pe Dumnezeu. Nu-L iubește pe Dumnezeu. Domnul Iisus ne arată în al șaptelea rând că această respingere a Lui este o respingere a Lui Dumnezeu. Respingerea Fiului, respingerea identității adevărate a Fiului este o respingere a Lui Dumnezeu Tatăl. Priviți ce spune Domnul Iisus. Cine mă urăște pe mine, îl urăște și pe Tatăl meu. Dar acum, spune Domnul Iisus, 124, dar acum au văzut și m-au urât și pe mine și pe Tatăl meu. Cine neagă identitatea Domnului Iisus Hristos, nu-L cunoaște pe Dumnezeu. Cât de sever. Ce judecată severă este aceasta asupra poporului Dumnezeu. Poporul Israel vorbesc. Textul acesta este în primul rând către ei. Vizează pe ucenici și persecuția care urma să vină din mijlocul Israelului. Și Domnul Iisus spune, cei care resping pe Hristos, l-au respins pe Tatăl. Națiunea iudaică astăzi este în rătăcire față de propriul Dumnezeu. Este în răzvrătire față de propriul Dumnezeu. Tot ceea ce fac ei astăzi, tot ceea ce se întâmplă în sabat într-o sinagogă a iudeilor astăzi, este în zadar. Este demn de judecată a lui Dumnezeu. Și noi ca și creștini ar trebui să ne rugăm
pentru poporul Israel și ca Dumnezeu să aducă acea zi când în mod miraculos, prin lucrarea lui supranaturală, întreg Israelul va fi mântuit. Orice respingere a lui Hristos este o respingere a lui Dumnezeu. Dacă nu-L cunoști pe Hristos, nu-L cunoști pe Dumnezeu. Dacă nu-L iubești pe Hristos, nu-L iubești pe Dumnezeu. Dacă nu ești al lui Hristos, n-ai nicio legătură cu Dumnezeu, cu Dumnezeu Tatăl. Această respingere este explicată de Domnul Iisus Hristos. Domnul Iisus ne arată de ce se produce această respingere, de unde provine această respingere. Ne spune că, în primul rând, această respingere este o responsabilitate umană. Oamenii îl resping pe Hristos pentru că oamenii îl urăsc pe Dumnezeu fără motiv. Versetul 25. M-au urât fără motiv. Cum adică fără motiv? Pe ce motiv aveau să-L urească? Ce le-a făcut Domnul Iisus? Ce le-a făcut Dumnezeu decât că le-a dat viață? Le-a dat viața, a trimis pe singurul Său Fiu să moară. Ce le-a făcut în timp ce era între ei? I-a vindecat, le-a dat hrană, a făcut minuni. Și totuși oamenii din răutatea lor, din păcătoșenia lor, n-au făcut altceva decât să-L urască pe Domnul Iisus Hristos. Să strige, răstigniți-L, răstigniți-L! Dar de ce s-au întâmplat toate aceste lucruri? Avem o perspectivă, perspectiva umană, responsabilitatea umană, dar versetul 25 nu începe și se termină așa. Însă aceasta s-a întâmplat ca să se împlinească cuvântul care este scris în legea lor. Perspectiva divină. Omul ar urât. Omul nu l-a iubit pe Hristos și nu-L iubește pe Hristos. Omul este împotrivitorul lui Dumnezeu. Omul vrea să-L urască pe Dumnezeu. Și totuși, toate aceste lucruri, inclusiv respingerea lui Hristos de propriul Său popor, rânduite după porunca și decretul lui Dumnezeu. Lucrurile acestea s-au întâmplat ca să se împlinească cuvântul care este scris în legea lor. M-au urât fără motiv. Ei sunt responsabili, ei au decis să urască, păcatul lor s-a manifestat în ei, Dumnezeu este suveran și în cuvântul lui Dumnezeu aceste lucruri au fost revelate și decretate și trebuiau să se întâmple exact ca atare. Frate, dar cum să împacă ăstea? Nu știu. Frate, dar nu-i Dumnezeu nedrept dacă eu fac un lucru rău, dar El de fapt a decretat și este în control și peste răul acela? Nu este El responsabil. Dar cum e? Nu știu. Ăsta este universul în care trăim și eu tot ceea ce pot să fac e să spun ce spune în cartea asta despre acest univers. Că, frate, mie nu mi se pare corect. Am înțeles, când o să ai propriul tău univers, fă regulile tale. Că trăiești universul lui Dumnezeu, te joci după regulile Lui. Pe frate, deja ce pot eu ca să fac? Să te pocăiești și să crezi în Domnul Iisus Hristos prin care este iertarea păcatelor. Dar nu vreau! Da, nu vrei. Dar nu vreau pentru că Dumnezeu nu vrea. Pocăiește-te. Pe frate, mergem așa într-un cerc. Mergem așa într-un cerc până când Duhul Sfânt, prin puterea Lui, rupe acel cerc vicios. Până când privești la un Dumnezeu suveran și te copleșești în fața unui Dumnezeu suveran. Și spui, dacă m-ai trimite în iad, n-ai face nimic nedrept. Nedreptatea, între ghilimele, este că încă sunt în viață. Nedreptatea că suflu aerul lui Dumnezeu. Eu care L-am scuipat în față, figurativ vorbind, pe Fiul lui Dumnezeu. Eu care am încălcat în picioare poruncile lui Dumnezeu. După ce Dumnezeu a zis că în acea zi în care veți încălca acea poruncă și veți mânca cu siguranță, veți muri, noi trăim. Mii și mii de ani de istorie. În harul lui Dumnezeu. În răbdarea lui Dumnezeu care a trecut cu vederea peste păcat pentru o vreme ca să arate bunătatea Lui și mila Lui față de vasele care arată îndurare și dreptatea Lui și mânia Lui față de cei care îi va pedepsi. Din perspectiva umană, respingerea față de Hristos este datorită păcatului nostru, datorită ura care este în noi și din perspectiva divină,
Totul este în controlul lui Dumnezeu. Și momentul în care Dumnezeu hotărăște să copleșească acea ură, să străpungă acea inimă, rezistența noastră este inutilă. Dumnezeu ne copleșește prin bunătatea Lui. Dumnezeu ne aduce la viață din starea noastră de moarte. Și în ultimul rând, pasajul nostru concluzionează arătând nu doar ceea ce se va întâmpla cu ucenicii, nu doar de ce se va întâmpla, dar arătând care este misiunea ucenicilor. Arătând că revelația lui Hristos continuă prin ucenicii săi. Ne arată că atunci când vine Apărătorul, Mângâietorul, atunci când vine Duhul Sfânt, această revelație a Domnului Iisus Hristos va continua. În primul rând a continuat prin inspirarea Duhului Sfânt care a produs Sfintele Scripturi. Și ucenicii au fost instrumentele prin care Dumnezeu a revelat cuvântul Său. Și în mod secundar, vedem că această revelație, această propovăduire a revelației continuă prin ucenicii săi de astăzi, care au această mare trimitere de a merge până la marginile pământului și de a vesti Evanghelia. Când vine Duhul Sfânt, Duhul Sfânt este acela care dă putere ucenicilor lui Hristos ca să-L mărturisească, ca să spună despre El, ca să depună mărturie în această lume rea și păcătoasă care caută să îi persecute. Hristos, ne spune Ioan, capitolul 1, este cuvântul întrupat, cuvântul etern al lui Dumnezeu întrupat. Iar Sfânta Scriptură nu este altceva decât Hristos, cel revelat prin cuvânt. Dacă cuvântul s-a întrupat în persoana Domnului Iisus Hristos, persoana Domnului Iisus Hristos s-a revelat pentru întreaga omenire prin cuvântul Său. Dacă astăzi vrei să te întâlnești cu Domnul Iisus Hristos, dacă astăzi vrei să-L privești față în față, poți face lucrul acesta prin cuvântul Său, prin care s-a revelat. Cuvântul scris de ucenicii Lui, prin călăuzirea Duhului Sfânt. În concluzie, dacă suntem și noi ucenici, dacă suntem și noi chemați afară din această lume, suntem chemați să murim față de lume, asta vom simboliza în această seară. Cei care vor participa la cina Domnului vom simboliza prin aceasta că prin jertfa Domnului Iisus Hristos, prin trupul Său jertfit, noi am murit față de lume. Suntem chemați ca să înviem față de Dumnezeu prin învierea Domnului Iisus Hristos. Și suntem chemați să suferim împreună cu Hristos pentru slava lui Dumnezeu. Suntem chemați la acest mare privilegiu să avem o mică gustare din suferința Domnului nostru Iisus Hristos și să participăm în gloria și în slava Lui prin persecuția care o vom suferi, prin ura care va veni asupra noastră, prin toate dificultățile cu care ne vom întâmpina, din cauza că suntem cu adevărat ucenicii Domnului nostru Iisus Hristos, din cauza că propovăduim Evanghelia Sa cu curaj și cu putere. Iar lucrul acesta nu ne sperie. Pentru că Mântuitorul nostru ne-a spus că asta se va întâmpla. Pentru că Mântuitorul nostru ne-a trimis un apărător. Pentru că Mântuitorul nostru ne-a spus că în El, în ciuda persecuției, în mijlocul încercării, bucuria noastră este deplină. Amin.